Salutare, eu sunt Rău și o să facem un episod de... Bine, primul nostru episod de CSGO. Suntem aici pe casual. Pink. Ce șme... Bă, ce pistol mi-a dat Pink. Șmecher. Îmi place. Nu pot să... Deci eu cred că am înnebunit. Ce caută Pink pe fucking CSGO in this moment? Ok, that was mood. Dacă este și Max Infinite, eu jur că mă împușc. De jur de nu. Ok, hai să mergem. Deci este și Max. Uitați sus acolo, este și Max. Oh my god. Eu sunt ăla cu portocaliu. Ce șmecher. Like a boss. Că sunt like a boss. Bum, bum. Și da, jucăm pe laptop. Nu jucăm pe telefon, că n-avem cum pe telefon în pisici. De răzmud. Îmi place prea mult pistolul ăsta cu banana. Pistol banană. Ciudat. Și nu-i se audă tastatura, știu. Probleme? Nope, ok. Îmi place mult să schimb armele. Zici că sunt nebun câteodată că fac. Ce șmecher, ce șmecher. Frumos. Cine e ăsta? Nu mi-a dat. Mi-a dat Pink o armă. Eu fur, nu mai dau. Nu-ți mai dau armă. Ce ciudat. Nu pot să cred. Cred că plâng. Deci cred că plâng. Mi-a dat foc. Fuck you, dog. Doge. Ăla e român, cred. Dar asta pe loc? Ce naiba face asta? Aștepta. Da, nu am plictisit. La mine nimic nu se prea aude. Știu cel mai ciudat lucru. Și nu știu de ce am tras. Și da, nu avem sunet pentru că da, mi s-a stricat. Nu contează. Și filmăm cu OBS-ul. GG. Și am și microfon la el. Serios. M-am pregătit pentru acest mirobolant episod. Și mi-am cumpărat și skin-uri. Vă place? Bine, ăsta nu e al meu, e... Ce? Nu e al meu. Nu știu. Aveam altul. Pe pistol, parcă aveam eu unul. Pe pistol și pe 90-ul ăla. Îmi place skin-ul ăsta. Ce cald e afară. Nu sunt afară acum. Și sunt singur. Ok, dar m-am cam... Bine, mai facem runda asta și după aia terminăm acest mirobolant episod. Ok, dar hai să-l terminăm acum. Ok, dar cam atât a fost episodul pentru astăzi. Nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Și ne vedem data viitoare. Pa!